Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre provocarea și surpriza lunii iulie, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Vom începe ca de obicei cu provocarea și cu cărțile care ne pot da o ghidare pentru voi să puteți trece cu bine peste această provocare și apoi vom scoate surpriza cu celelalte set de cărți. Hai să vedem! Balanțele mele frumoase, care e provocarea lunii iulie pentru voi? Ia uite, că a sărit deja, avem 8 de monede. Pentru unii dintre voi provocarea este, îmi vine să spun, către voi înși voi. E ca și cum să vă îndreptați toată atenția asupra muncii cu persoana voastră, să zicem așa, într-un fel sau altul. Optul de monede este o carte a ucenicului, este o carte a persoanei care face eforturi în fiecare zi să se îmbunătățească sau să-și îmbunătățească munca. Da? Este o carte a muncii și eu simt mult pentru voi chestia asta cu propria persoană, nu știu de ce. Poate ești provocat să faci o muncă personală cu tine, nu neapărat să ajungi să fii perfect, pentru că nici nu are cum să existe perfecțiunea, oricât de mult ne-ar plăcea să credem că putem să ajungem într-o zi să fim perfecți. Nu trebuie să căutăm perfecțiunea, ci trebuie să căutăm, hai să spunem așa, părerea despre, să ajungem la părerea despre noi că putem să facem lucrurile din ce în ce mai bine pentru noi înșine. Da? Deci aici e o muncă interioară la care ești provocat. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi ar putea să fie vorba despre munca în sine, da? La job, să trebuiască să perfecționezi un pic felul în care faci lucrurile acolo, ar putea să fie, da? Dacă ai o firmă, de exemplu, dacă ai dacă tu ești pe propriile picioare, da, din punct de vedere financiar și ai o firmă a ta, este vorba de atenția la detalii. Optul de monede ne arată și atenția la detalii. Vreau să rămâneți cu toate aceste mesaje, pentru că e posibil să, chiar și cu munca personală, da, să fie vorba tot despre atenție la detalii. Să fiu foarte atent unde cum dau cu bâta în baltă când e vorba despre mine, da? De aia vorbim despre o muncă personală, o muncă făcută practic, dar tu practică să te îmbunătățești pe tine cât de mult poți. Pentru că următoarea carte după optul de monede este nouăle de monede, care ne reprezintă respectul de sine. E cumva momentul să ajungi la acel 9 de monede. Fă eforturile necesare, poate fi o provocare pentru tine, de ce nu? Dar fă eforturile necesare să fii foarte atent, după cum am zis, la detalii, ce-ți scapă, ce mai ai definisat la personalitatea ta, ca să ajungi la acel respect de sine și apoi să treci la 10 de monede care reprezintă, hai să spun așa, o construcție sănătoasă cu tine însuși, a ta, nu? În care știi cumva că lași moștenire, pentru că 10 de monede e o carte a moștenirii, las moștenire copiilor, de exemplu, da? Sau cuiva anume, această construcție a mea. Da? Ca să înțelegeți de ce, nu știu de ce simt eu lucrurile astea aici la voi. E vorba, probabil pentru mulți dintre voi, despre voi înșivă, despre o muncă personală pe care încă mai ai de lucrat la ea, la personalitatea ta, încă mai ai de lucrat. Hai să vedem ce cărți vin în ajutor aici. 2 de bâte, da, foarte revelator, aș spune, 2 de bâte aici. 10 de monede, vezi? Wow! Da, deci am simțit eu bine ce am simțit. 9 de spade și nu mai vreau o carte, moartea. Wow! Ok.
De ce am spus că e foarte revelatoare această carte, Doiul de bâte? Doiul de bâte este cartea ambițiosului, este cartea celui care face planuri. Dacă tu ești provocat să mai finisezi anumite aspecte la tine, da? Cu această muncă personală, aici e vorba despre nu te lăsa. Nu te lăsa până n-ajungi, pentru că îți lipsește între 8 și 10 de monede, după cum am spus mai devreme, îți lipsește 9 de monede. Probabil că ar trebui să fii atât de ambițios încât să zici, trebuie neapărat să învăț să mă respect cu adevărat pe mine. În primul și în primul rând în viața asta nimeni nu te respectă dacă tu nu te respecti pe tine. Indiferent ce înseamnă respectul, unde se folosește respectul peste tot. Și în relații, și la locul de muncă, și în relațiile de prietenie, da? Cu vecinii, cu toată lumea. Respectul este foarte important. Aici lipsește respectul. Și e vorba despre planifică această muncă asiduă pe care trebuie să o faci, practică în fiecare zi, chiar dacă pentru tine e complicat, pentru că e pe provocare, da? Chiar dacă e complicat pentru tine, încearcă să cauți toate informațiile care să te ajute să îți întărești acel respect de sine, practicând în fiecare zi ceea ce găsești, ceea ce citești, ceea ce asculți, da? Deci aici e vorba de a nu-ți pierde niciodată ambiția, da? Până nu ajungi să ai această construcție sănătoasă. Poate, pentru alții dintre voi, ajutorul acestei cărți ne poate vorbi despre cineva din familia ta. Este vorba probabil despre, poate și despre o moștenire pe care tu ai primit-o, pe parte de ADN vorbim, da? Deci, nu știu, poate semeni mai mult cu mama sau mai mult cu tata. Cuiva căruia îi lipsea respectul de sine. Și aici ar putea să fie cheia, încearcă să te duci, nu știu, poate în familie să vezi pe cine ai moștenit, căruia îi lipsea acel respect de sine. Pentru că la rândul tău, dacă ai copii, e posibil ca moștenitorii tăi să aibă lipsa respectului de sine. E cumva aici ca și cum tu trebuie să muncești ca să te repui pe picioare pe tine, ca să nu lași moștenire, uite, anxietate celuilalt și așa mai departe. Da? Să nu, copilul tău să nu crească la fel ca tine. Dacă aveți copii. Dacă nu aveți copii, aici vorbim despre o construcție sănătoasă la care tu trebuie să ajungi. Punându-ți ambiția. Nemai uitându-te în trecut să zici ok, aici mie Doiul de bâte, mie îmi place să-i spun că el se uită în urmă, se uită în trecut, dar se uită ca să evalueze, să vadă statutul la care a ajuns în momentul de față, da? Ca să poată să-și facă planuri pentru Treiul de bâte, care este vizionarul viitorului, să-și facă planuri de viitor, planuri luminoase, bineînțeles. Aici avem răsăritul soarelui. Răsăritul sau apusul nu contează, ideea e alta, ideea e de lumină, da? Deci, următoarea carte care vine ca ajutor, sau următoarele două cărți care vin ca ajutor, sunt Noule de spade, care reprezintă multă exagerare pe negativ, care ca ajutor vine și ne spune nu te ajută cu nimic să stai trist, să spui vai de mine ce am făcut cu viața mea, de exemplu. Nu te ajută cu nimic să spui, să te îngrijorezi pentru viitor, pentru că este cartea anxietății și anxietate când simțim, în momentul în care nu suntem siguri de viitorul nostru, nu? Îl vedem negru așa viitorul. Nu te ajută cu nimic să stai să-ți bați capul pentru cine nu merită și de aia aici trebuie să-ți bați capul pentru tine și pentru respectul de sine, da? Acum, tot ce am spus, transformați, dacă aici e vorba pentru alții dintre voi de locul de muncă, da, transformați tot ce am spus în acea arie a vieții voastre. Aici e vorba despre moartea după Noule de spade, vine și spune că trebuie să îngropi odată pentru totdeauna acele bătăi de cap cu care ți-ai bătut capul degeaba, pentru că Noule de spade, într-adevăr, nu zice nimeni că nu ai avut probleme, nu zice nimeni că nu, ca toată lumea, da? Toți avem, dragii mei, le avem pe ale noastre, dar Noule de spade are 3 spade înfipte aici în zona
capului, dacă vrei, da? Are stări de preocupare, de îngrijorare, dar restul spadelor sunt în afara corbului. E ca și cum exagerez această latură a vieții mele unde eu am suferit, 3 de spade, o suferință, dezamăgire, dar o exagerez atât de mult încât îmi mai inventez, dacă vrei, încă de 2 ori, da? E 3 la, cum spun, 3 spade, 3 ori 3, da? E 9. E ca și cum, de ce? De ce? La ce îți mai folosește să mai stai în coșmarul ăla pe care, practic, îmi vine să spun că a ajuns atât de exagerat pentru că tu i-ai dat prea multă importanță și te-ai lăsat cumva dominat de gândurile tale prăpăstioase. Nu știu pentru cine sunt mesajele astea și de ce îmi vin așa. Moartea ca ultimă carte este, moartea știm cu toți, este cartea transformării, dar este cartea transformării profunde în care, ok, eu am învățat din coșmarul ăsta. Moartea nu vine, nu se produce transformarea în noi dacă noi nu îngropăm acel trecut, dacă noi nu vrem să renaștem, pentru că degeaba nicio planetă, nicio carte, niciun eveniment din viața noastră nu este pe degeaba, este pentru ceva. O planetă nu vine ca să îți dea viața peste cap, de exemplu, da, ăsta e Pluto aici, cea mai, hai să spunem așa, cruntă planetă, dacă vrei, pentru că te duce în iad și te lasă acolo dacă tu exagerezi. În momentul în care o planetă are un tranzit pe harta ta natală, de exemplu, da, nu știu de ce simt să transmit lucrurile astea. Poate unii dintre voi, într-adevăr, ați avut, dragii mei, acum gândiți-vă că intră Lilith în balanță. Bine, a intrat, pardon, nu intră, a intrat. Pluto este foarte similar cu energia lui Lilith. Dacă n-ai văzut video despre Lilith, pe care am explicat-o acolo, te invit să-l vezi, pentru că este foarte revelator. Fiind o energie similară, Pluto vrea să ne schimbe în totalitate mentalitatea. Dacă tu ai o mentalitate pe negativ, Pluto vrea să, și inclusiv Lilith, vrea să te scoate de acolo. Vrea să-ți spună că tu ești puternic, vrea să spună că tu trebuie să muncești cu tine ca să te respecti, da? Ca să ieși din coșmarul ăsta pe care singur ți l-ai produs. E vorba despre a renaște din propria cenușă. Dacă tu aici te-ai ars, te-ai părpălit în toate felurile, e momentul să te trezești într-un fel sau altul ca să conștientizezi că, de fapt, dacă viața asta a fost atât de crudă sau atât de, nu știu, ți-a dat lovitură peste lovitură, poate că tot ceea ce ai atras a fost din cauza că ai fost prăpăstios, ai exagerat în totalitate această durere a 3 de spade, da? Dragii mei, acum, dacă alegeți să mă, nu știu, să mă înjurați, e treaba voastră, dar eu asta simt să transmit. Nu știu pentru cine sunt mesajele astea, nu are cum să fie pentru toată lumea, logic, dar aici avem ajutorul acestor cărți care vin și ne spun, puneți ambiția odată, știm că este, ca și cum universul spune, știu că e o provocare pentru tine să muncești intens cu tine, să fii atent la toate gândurile tale, să fii atent la ce-ți lipsește ca să poți să perfecționezi la tine, da, nu perfectul despre care vorbeam, ce-ți mai lipsește ca să ajungi la nouălea de monede care îți lipsește, ca să poți să ai o construcție cu adevărat sănătoasă. Dă pace acestei minți anxioase pe care o ai, îngroapă cumva, vine să spun, ca și cum tai-o de la rădăcină, nu mai lăsa să te posedeze într-un fel sau altul și fă tot ce stă în mâinile tale să te deschizi către schimbare. Lasă văicăreala, lasă exagerarea și toate lucrurile astea, deci centrează-te pe tine. Toată această talare este vorba despre asta. Centrează-te pe tine, să ajungi tu să fii cel care cu adevărat te respecti. Și aici nu e respect de sine, aici e victimă, vai de capul meu, vai de mama mea,
ce viață am și ce, nu? Ce viață mare și ce trai nefericit. Indiferent de ce s-a întâmplat, trebuie să ajungi o dată pentru totdeauna la 10 de spade, să pui capăt, da? Pune capăt, îngroapă, nu mai ești o victimă, muncește la respectul de sine. Nu pot să zic altceva. Wow, da. Ok, hai să trecem la surpriză, că... Na, nici n-am zis bine și ia uite aici. Surpriza. Împărăteasa, wow. Ca surpriză, dragii mei, pentru unii dintre voi, atenție, dacă nu vreți copii, surpriza e că sunteți foarte fertili și s-ar putea aici să rămâneți însărcinați. Nu mai știu la ce zodie am mai văzut același aspect. Nu mai țin minte. Dar surpriza e pe vine, da? Atenție! Dacă nu vorbim despre copii, putem să vorbim despre abundență, prosperitate, creativitate, feminitate, putere feminină, Lilith în balanță. Vă aduceți aminte, da? Dacă n-ați văzut, împărăteasa a fost acolo prezentă și diavolul în energia lui Lilith în balanță. Surpriza poate veni pe partea asta. Hai să vedem cu ce vine acompaniată ca să putem să înțelegem ce-i cu surpriza asta. Prima carte, pași de bâte, moartea, a doua carte. Deci aici se repetă, ori tu ești într-un ciclu de transformare și nici măcar nu-ți dai seama, sau ți se cere de foarte mult timp să intri în transformarea asta. 7 de cupe. Ok, și mai avem două cărți pentru voi. Ia uite. 10 de cupe și regina de spade. Surpriza vine, aș spune, atenție la cei care aveți, eu simt aici chestia cu însărcinatul, pentru unii dintre voi, în cazul în care aveți o relație cu cineva care deja este într-o relație, dacă voi sunteți amanta, aici cineva poate rămâne însărcinată, ori amanta rămâne însărcinată, ori soția rămâne însărcinată, sau invers, da? Tu rămâi însărcinată cu amantul sau cu soțul. Deci am văzut aspectul ăsta, dar nu mi-aduc aminte la ce zodie. Ce se întâmplă aici, în cazul în care vorbim despre o surpriză de genul ăsta, pe de o parte, pentru unii dintre voi vă face, sau hai să zicem așa, veți fi iluzionați cu gândul că, wow, am rămas însărcinată, de exemplu, sau wow, a rămas însărcinată, sunt foarte iluzionat pentru venirea pe lumea acestui copil. De ce am eu impresia aici că unii dintre voi sunteți iluzionați, dar insist să spun, nu știu dacă voi sunteți căsătoriți sau celălalt este căsătorit, da? Tu îți faci iluzia că dacă păstrezi acest copil, viața ta se va schimba. Și că celălalt, în cazul în care vorbim despre cineva care deja este într-o relație, cel care este într-o relație, tu aici îți faci iluzia că va schimba situația matrimonială. Atenție mare, da? Deci dacă tu ești pe poziția de putere, pentru că împărăteasa este putere, da? În momentul în care o femeie este însărcinată, are puterea, să zicem așa, să nu neapărat să schimbe situația, ci să se impună, da? Ca și cum, ok, am rămas gravidă, trebuie să mă iei. Ești însurat, e treaba ta, rezolvă-ți treaba. Dacă nu, da, deci aici e un fel de iluzie pe care și-o face cineva anume, cel care rămâne însărcinată, cea care rămâne însărcinată, pardon, își face iluzia că se va schimba situația ei și cred că
E doar o iluzie. Atenție mare, nu cădeți în această păcăleală. Încercați să fiți foarte coerenți, dragii mei. Pentru că aici e ca și cum visul împlinit. Wow, în sfârșit am rămas gravidă cu ăsta și acum sunt eu cea care impun, da? Să mă ia de nevastă aici, cumva. Atenție! Dacă nu vorbim despre o sarcină, vorbim despre, cum am spus, abundență, prosperitate, creativitate, planuri noi. Poate că tu nici măcar nu-ți vei da seama, probabil, că dacă tu te așezi cumva pe tronul încrederii, îmi vine să spun, și nu stai doar să visezi cu ochii deschiși la a fi prosper, bogat și așa mai departe, nu doar stai cu capul în nori și așa, și faci, pentru că moartea, bineînțeles, e ca și cum, Doamne, ce am făcut înainte rămâne în urma mea, da? Dacă eu tot timpul am stat doar așa, cu gândul aș face, dar, aici e vorba despre a-ți impune tu propriile, hai să le spunem așa, puteri, nu? Și să zici, păi, eu știu că sunt o persoană super creativă, știu că sunt o persoană care am o grămadă de resurse în mine, nu mai vreau doar să stau așa cu capul în nori. Aici ca și cum surpriza asta vine pe parte de, în sfârșit, conștientizez, Doamne, de ce sunt capabil. Și rup odată această energie de cap în nori și mă apuc de treabă și fac ceva. Și aici e vorba despre, bineînțeles, dacă eu vreau să ajung la un statut, dacă vreau să ajung la un, nu știu, o anume sumă de bani, să zicem așa, că sunt conștient că sunt foarte creativ, tot ceea ce creez voi schimba în mine tot ce e nevoie să schimb ca să pot să încep să fiu un foarte bun strateg în care să zic, ok, stai așa, care sunt planurile mele? Aici e vorba despre a fi pe deplin fericit. Și nu vorbim doar pe parte financiară, vorbim pe parte emoțională, să fiu satisfăcut, să am eu acea satisfacție că eu am ajuns aici, la titlul ăsta, la poziția asta, pentru că eu am știut cum să schimb în mine partea asta de visător. În loc să mai visez, mă pun și fac strategii cum să ajung aici la 10 sale cupe, să mă simt pe deplin satisfăcut, da? În totalitate. Poate fi o surpriză, poate nici măcar tu nu te aștepți, bineînțeles, nu? Nu te aștepți să fii atât de radical. Moartea e o energie radicală. Da? Să fii radical cu tine și să zici, ok, gata, eu nu mai stau cu capul nori, mă apuc și îmi fac planurile cu mintea clară. Da? Pentru alții dintre voi, surpriza ar putea să vină din partea cuiva. Aici avem energie feminină, poate fi o mamă care are un copil deja. Această persoană ar putea să vină cu intenții, hai să spunem așa, ori și-a schimbat părerea despre tine, ori și-a schimbat, acum se simte atras pentru că înainte era confuză persoana asta, acum într-adevăr se simte mai atrasă de tine. Și e posibil să aibă loc o discuție între voi despre a forma un cuplu sau a construi un cuplu aici. Da? Pentru cei singuri ar putea să fie acest aspect.
Da, așteptați-vă. Unii dintre voi ar putea să fie. E vorba despre o persoană cu care încă n-ați avut probabil mare lucru. Sau n-ați avut niciodată, n-ați format un cuplu niciodată, da? E posibil aici să fie vorba despre asta. O persoană mult mai sigură pe ea în momentul de față, care într-adevăr vrea o schimbare în ceea ce privește relația pe care ați avut-o până acum. Poate fi destul de tranșantă persoana asta când îți va spune că își dorește să formeze o relație cu tine. E posibil să fie așa un pic acid, nu știu de ce simt asta. Regina de spade nu e vorba că e crudă, aici nu o simt crudă, o simt foarte așa rece, scurt și la obiect, îți spune lucrurile. Da. E ca și cum tu ești persoana ideală pentru ea și-a dat seama că cu tine vrea să construiască ceva. Mă rog, o relație vorbim aici, da. Da, foarte interesant aici la voi, dragii mei. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.